exponentul cel mai vizibil în urma participării la campionatele mondiale din anul trecut. A fost o gimnastă remarcată, fără excepție, de toți specialiștii care au fost prezenți la campionatele mondiale. O gimnastă plăcută, o gimnastă elegantă. Și, sigur, îi se întrevede un viitor foarte luminos. Depinde și de modul în care ea se va antrena, depinde de modul în care va fi condusă în pregătire. Nu numai ea, ci toate, fiindcă, așa cum spuneam, se adaugă câteva fete de mare valoare ca și talent, ca și posibilități, și aici nu pot să nu amintesc și pe Amelia Racea, care după foarte mulți ani de zile, participând la Festivalul Olimpic al Tineretului European, a obținut medale la fiecare probă la care a participat. Da, Amelia de-abia din acest an va fi senioară. Sigur, dar începe să se încropească, să zicem, o echipă cu ceva valori. Cred eu că dacă discutăm la nivelul lotului feminin în perspectiva Jocurilor Olimpice de la Londra, România va fi capabilă să prezinte, teoretic, ar trebui să fie capabilă să prezinte o echipă care să se poată bate la oricare dintre locurile podium. Inclusiv cu China și cu Statele Unite? Inclusiv cu China și cu Statele Unite, fiindcă sunt copii de valoare. Sigur, este deocamdată, ceea ce pot eu să vorbesc, este o previziune a posibilităților. Depinde de modul în care colectivul tehnic de la DEVA va reuși să le conducă și să le țină sănătoase pe aceste fete. Fiindcă observăm unul dintre punctele nodale ale activității la lotul feminin a fost sănătatea sportivă. Foarte multe sportive s-au rupt, așa cum se spune în gimnastică. Așa se spune în gimnastică, s-au rupt. N-aș putea să aduc vină numai colectivului tehnic de la DEVA, fiindcă o parte din ele au ajuns la lot cu probleme de sănătate, sau, hai să spunem, le-au moștenit cu anumite probleme de sănătate, dar sigur că unele dintre ele s-au accidentat inclusiv pe parcursul pregătirii. Se forțează prea mult? Se dorește prea mult aurul? Apasă atât de greu trecutul? Sigur că apasă și trecutul. Este evident. N-am mai scoate niciun rezultat dacă n-ar fi presiunea asta autoimpusă. Și e o presiune autoimpusă atât la nivelul antrenorilor cât și a sportivilor. Și sportivele încearcă să arate, domnule, eu nu sunt mai prejos decât. Și e logic să fie așa, și asta este bine, este pozitiv. Sigur însă că gimnastica în sine a devenit extrem de dificilă în acest moment. Este un sport extraordinar de dificil. Și un sport închis, foarte greu de înțeles. Un sport greu de înțeles pentru marele public, dar un sport care place din punct de vedere estetic. Deci, ținând cont de faptul că Jocurile Olimpice situează gimnastica între primele 3 sporturi ca audiență, este un lucru care ne confirmă efectiv că gimnastica are popularitate. Modificările care s-au adus codurilor de punctaj, tipologia de lucru în care ai o parte de conținut, de dificultate a exercițiului și o parte de execuție, este extrem de greu de condus și de îmbinat, de asemenea natură încât să o echilibrezi pentru a te situa în vârf. Există peste tot în lume oameni de excepție, care nu țin neapărat de o tradiție a țării respective. Am văzut Brazilia a apărut cu campioane mondiale, mai recent au apărut colombieni până finalele la băieți și așa mai departe. Deci, aici este vorba de echipe. Ajungem și la echipe. Ca să ai o echipă puternică trebuie să ai individualități puternice. Și atunci este cert că nu mai este suficient ca acum 6 ani, nu? Am avut, hai să zicem, 5 ani. Ultimul concurs de Breaking Code a fost 2005 la campionatele mondiale de la Melbourne.
Nu mai este suficientă stabilitatea. Este importantă, dar nu mai este suficientă stabilitatea în execuție. Trebuie să ai și un conținut cu totul și cu totul excepțional. Da, s-a întâmplat nu odată cu cădere de paparazzi să se ia medalie mondială. Și dacă ajungem la conținut, putem să vedem că din conținut și nu din execuție, deci nu din stabilitate cu care eram noi foarte obișnuiți să câștigăm multe medalii, poți să pleci cu un handicap de 4-5 puncte față de adversarul direct, pe care nu mai poți recupera din stabilitate. Deci trebuie să faci meserie, absolut meserie serioasă la loturile de seniori, dar asta trebuie învățată de la juniori, pentru că degeaba încerci să înveți un sportiv de 18-19 ani să facă un element de dificultate dacă el nu știe, nu are baza de la juniori. Este foarte adevărat și aici, dacă deschidem cutia Pandorei, o să avem o discuție pe care o să o continuăm într-un serial ca Elodia. Fiindcă, într-adevăr, avem probleme de bază imense. Probleme de bază imense, probleme de bază pe care nu le-am creat noi. Sunt generate de sistem. Absolut. Este cert că noi stăm extraordinar de bine la export și ne supără teribil treaba asta. Dacă am fi întreprindere, ar trebui să ne bucure de invers. Antrenorii români care doresc să plece în străinătate au o cotație, au o piață foarte bună. Și remunerații pe măsură, pentru că nu poți ține un antrenor la un club sportiv cu 6-7 milioane pe lună. Despre asta este vorba. Sigur însă că eu știu și sunt conștient de faptul că sportul nu poate decât să urmeze trendul societății. Societatea e în criză, atunci ce facem? E în criză mare. Din păcate, sportul nu poate scăpa de această criză decât cu ajutor. Și ajutorul, când vom ajunge la buget, o să vedem cum este și cum se dorește. Va fi? Acum aveți bani să țineți sportivii în pregătirea? Deci dăm drumul la discuția cu buget.